Biroul nu va mai fi niciodată la fel, dar asta nu înseamnă că nu va fi mai bun. Pandemia a schimbat foarte multe, a schimbat felul în care lucrăm și mai ales ne-a adus față în față cu o întrebare extrem de importantă, și anume pentru ce și mai ales cum mai mergem la birou. Sunt Răzvan Exarhu și te invit pe canalul Colliers pentru un podcast nou despre viitorul biroului. Bonjour, bine v-am găsit la podcastul Colliers despre viitorul biroului. Și am un invitat împreună care o să explorez acest aparent viitor al biroului, deși lumea nu prea îi mai dă șanse, așa că îi spun bonjour lui Lucian Oplici, care are o titulatură foarte complicată, Associate Director Office Agency. Concret, faci ceva? Adică cam... Înseamnă practic că ești director, dar nu directorul cel mare. Ok. Ești director asociat, da. Cineva ai lucrat destul pentru compania asta cât să porți titulatura de director, dar associate înseamnă să-ți aduci aminte că mai e cineva peste tine. Și dacă ar fi să explici cuiva, nu, te duci acasă la bunici, nu? Și spui, ce faci tu, mamaie? Dacă ar fi să explic altcuiva decât mamaie, aș spune că sunt consultant pe birouri. Consultant pe birouri. Da. Bun. Dacă ar fi să explic efectiv mamaie, i-aș zice, mamaie, știi, oamenii ca să producă ceva trebuie să se adune într-un loc. Ei, eu găsesc locul ăla. Asta fac eu. Găsesc locuri pentru oameni unde să muncească și să producă ceva. Ești un om bun, cum ar veni. Crezi în familie, dar ești din Brașov. Mă rog. Se combat cele două. Acolo e un aer de libertate, muntele, altceva, chemarea munților. Da. De acolo am învățat să cred în familie. Adică... Ai fost și în India și te-ai întors, adică ai trăit să te întorci să povestești ce ai văzut acolo. Da. O lună. Yoga? Cred că au fost vreo 3 săptămâni, am fost împreună cu soția mea de acum. Acolo am și cerut-o, în Goa. E bine în Goa. Foarte drăguț. Mâncare foarte bună. Am cerut-o în South Goa. Și mai bine. Acolo unde e mai pentru familie, așa. Da. În North Goa e nebunia aia. E mai hardcore, da. Da, și ne-am căsătorit și apoi ne-am dus la nebunie. Nu erau nici așa. Dar chiar și așa ești... Ești un om atent. Mie asta îmi place, deși că eu vin din afara situației voastre, ca să zic așa, și de asta vreau să înțeleg și eu ce înseamnă biroul pentru voi și cum priviți oamenii care urmează să fie cazați în spațiile pe care voi le găsiți împreună cu proprietarul business-ului. Și odată că mi se pare foarte dificil să vorbești cu oamenii și mai ales să te înțelegi cu ei când vine vorba de chestii astea, pare că totul e doar o negociere și trebuie să ai o relație frumoasă cu clientul sau ai una de forță. Mie mi se pare că așa este cum spui, respectiv că punem foarte mult accent, centrăm căutarea noastră de birouri și tot ce facem centrăm pe omul care va folosi respectivele birouri. Și în efortul ăsta nu prea poți să faci un serviciu extraordinar dacă nu te înțelegi cu oamenii cu care colaborezi. Dacă nu există o chimie, dacă persoana respectivă este tranzacțională și pune o barieră a informației între tine și ea, nu poți să accezi acea informație, motivația din spate. Însemnând că, practic, atunci când ne destăinuim, aflăm cum funcționează rotițele și ce își doresc și ce frici au și unde ar trebui să punem accentul în căutarea pe care noi o facem. Altfel devine o chestie, pot fi înlocuit de un motor de căutare. Dacă trebuie să căutăm 1000 de metri pătrați și la bugetul ăsta, în zona asta, eu nu sunt valoare adăugată și nici nu-mi doresc să fiu. Dacă, în schimb, ne parteneriem în efortul ăsta și mergem împreună și ne povestim și eu mă fac vulnerabil atunci când nu știu niște lucruri să le spun clientului și clientul vine și spune e ok că poate nici eu nu ți-am zis, uite, ar mai fi și lucrurile astea și lucrurile astea, atunci, într-adevăr, putem să identificăm biroul perfect, care se mulează
pe toate cerințele. Și tot în procesul ăsta de destăinuire am avut situația în care a venit cineva și a spus: Lucian, mi-a rămas inima la birourile alea pe care le-am văzut și erau ceva mai scumpe. Dacă nu aveam o relație suficient de apropiată, să spun, n-aș fi aflat niciodată că au această posibilitate ca din bugetul de marketing pe care îl aveau pentru semnalistică de cumpărat pe anumite clădiri, ar fi putut transfera o parte către bugetul de real estate atâta timp cât noi punem pe clădirea unde ne mutăm un banner al lor. Și atunci, practic, am mărit chiria, ne-am încadrat la birou pe care ni-l doream foarte mult. Da. Marketingul a fost fericit că există semnalistică vizibilă și oamenii ăia sunt unde și-au dorit să fie. N-aș fi știut asta dacă cineva mi-ar fi spus: ăștia-s parametrii, poftim, dă-mi oferte. Și nu numai atât, dar mă duc și la X, și la consultantul Y, și la care câștigă treaba voastră. Da, pare o chestie destul de mecanică și oricum povestea asta cu birou pare o chestie mecanică atunci când vorbim de șefii ăștia care sunt stăpânii oamenilor pe care i-au angajat. Și partea frumoasă a pretextului acestui podcast, de altfel, care este acest Office 360 pe care îl faceți voi, este că încercați să priviți biroul din toate perspectivele. Sigur, e vorba de perspectiva celui care negociază prețul și care caută birou și care conduce compania, dar e și perspectiva angajatului. Și mie mi se pare că momentul pe care îl trăim, respectiv pandemia și punctul nostru de plecare și redefinirea biroului sau această eternă întrebare: mai e bun birou la ceva, ne pot aduce în ochii angajatului, care probabil că ar vrea și el, săracul, să fie întrebat: bă, dar ție cum ți-ar plăcea? Cum ar fi biroul pentru tine? Există această șansă? E momentul în care angajatul iese din cubicle și spune: am drepturi, vreau lumină? Asta am încercat noi cu 360 de ceva vreme, chiar înainte de pandemie. Poate nu-i spuneam așa, dar încercam să mergem foarte mult către angajat. Și încercam să facem managementul să-l vadă ca pe un contributor în companie. Să schimbe atitudinea și ei să schimbe, angajații în primul rând, să schimbe atitudinea din eu doar lucrez aici, în asta e compania mea și vreau să lucrez pentru ea și vreau să o îmbunătățesc. Firma noastră. Firma noastră, bravo. Și ca să faci lucrurile astea, de obicei, cam e important să iei în seamă ce îți spune angajatul. Nu e ușor întotdeauna. Trebuie un grad foarte mare de maturitate pe o parte a managementului, care să vină și să spună: hai să ne supunem la un tir de cerințe de toate felurile. Că când întrebi în companie cam ce ați vrea sau cum ați vrea să fie, o să ai foarte, foarte multe păreri. Altă întrebare mai dificilă: ce credeți că nu merge aici? Și trebuie să ai maturitatea, cum să spun, emoțională, profesională, să asculți ce spun oamenii respectivi și să accepti. Asta e pe parte de maturitate a angajatorului, să spun așa. Dar există și, este necesară și maturitatea angajatului, care este ascultat. Se face o oarecare pondere și o medie a cerințelor și se încearcă acomodarea cât ori mai multe, însă evident că nu vor fi toate acomodate. Și atunci cel care a rămas pe afară nu poate să vină și să se supere și să spună: eu nu mai lucrez aici, că am cerut un lucru și uite, nici măcar pe ăla nu l-am. Adică nu putem să mutăm birou în funcție de Ionel, că restaurantul lui de sushi preferat e acolo. Ne ducem unde vrea majoritatea și unde performează majoritatea. Ești în business-ul ăsta de mult timp și presupun că ai văzut foarte multe locuri din oraș. Și atunci întrebarea este: prin ce diferă biroul anilor 90 de ce se întâmplă acum? Și sigur că biroul mie mi se pare, sigur, pare ceva foarte încordat, să spunem, sau neofertant, dar el reflectă
gândirea oamenilor, atitudinea oamenilor unii față de ceilalți. E un model bun de profilare psihologică. Și de atitudine generală. Cred că și societatea în sine se reflectă în felul în care funcționează business-urile și arată clădirile din asta de business. Și atunci, cum? Intrăm, da? Trecem de portar, de mirosul de țigară, Vorbim de birourile din anii 90 și 90. camera, da? E corect să spun că m-am apucat în 2008. Ok. Dar acolo se vedeau foarte bine încă relicve ale anilor 90. Sunt clădiri, primele clădiri care au fost construite, cred, în București. Sunt World Trade Center, care e tot acolo, și încă un alt parc de business. Sunt la fel. Neonul? Și ele au suferit niște... Sunetul ăla de neon de când aprinde lumina în sala de conferințe? Alea nu mai sunt de ceva vreme. Ce am regăsit din atmosfera asta, ne-am mai dus pe la niște oameni care aveau birouri deasupra fabricii. Dacă ți este familiar conceptul. Da? A făcut cineva o fabrică și a zis, băi, de ce să mai plătesc și birou separat? Facem aici deasupra fabricii frumos, tragem un fel de separator și punem mai multe geamuri ca în fabrică și ne facem niște birouri. Coborâm în fabrică, totul foarte ușor. Ne dându-și seama că trag după ei și mulți oameni care n-au nicio treabă cu fabrica, da? Marketing, sales, nu știu, contabilitate și așa mai departe. De obicei, fabricile nu sunt chiar aproape adică sunt un pic la marginea orașului, prin urmare oamenii au ales să-și facă și biroul, da? Deasupra fabricii fiind, este la marginea orașului. Ca să n-ai un cost, duci tot personalul undeva cu un autobuz, probabil, le crești transportul, să zic așa, timpul de transport. Și în aceste birouri este cam atmosfera asta de care zici tu, de obicei are și un manager din ăsta foarte potent, de care toată lumea se sperie, se pleacă. Birou de obicei e o chestie enormă, așa, cu un lemn care arată scump și e lucios și e destul de trecut, însă arată în continuare bine. Există o doamnă care aduce cafeaua. Reșou? Sau... În principiu ajungem și acolo, da. E o doamnă pe care de obicei o cheamă cu I la sfârșit. Da. Nuții, doamna Suzy, doamna Mimi, așa mai departe. Și cam acolo e atmosfera. N-am mai întâlnit-o de ceva timp și prin comparație, birourile de astăzi, ca să explic așa destul de ușor, sunt ca o sală de sport, ca o sală de forță. Respectiv, poți să faci niște cardio la parter, ai un rastel de gantere în altă parte, ai, eu știu, bara de piept în altă parte și tu te duci și te folosești de ele așa cum ai nevoie și te plimbi de la una la sunt făcute așa pentru că oamenii sunt diferiți și au dat seama că au nevoi diferite sau pentru că li se oferă lucruri diferite? Că are legătură cu digitalizarea, cu mobilitatea s-a descoperit în felul următor, oamenilor și a informației? Ai nevoie de un anume spațiu de lucru pentru activitatea pe care o faci. În loc să stai în open space, să ai locul tău și să vorbești la telefon acolo, să lucrezi concentrat acolo, să lucrezi la calculator acolo, să faci toate lucrurile astea, pentru unele e potrivit spațiul respectiv, dar pentru lucru concentrat, când un alt coleg se plimbă printre rânduri și vorbește, țipă la telefon, nu e chiar ok. Și atunci s-a văzut că ai mult mai multă eficiență când îți alegi locul în care să lucrezi și ai mult mai multă putere, să-i spun așa. E un termen american, se numește empowerment și mie mi-e foarte greu să găsesc echivalentul în român. Dar faptul că îți alegi unde lucrezi, da? Am de făcut un document important, mă duc în zona de bibliotecă, cum îi spunem noi. Zona de bibliotecă nu e chiar o bibliotecă, dar nu sunt permise telefoanele acolo. Poți să lucrezi liniștit. În perioada asta este și înlocuită cu a merge acasă pentru lucru concentrat. Am de dat un telefon, mă duc într-o cabină telefonică, am de vorbit cu un coleg ceva, luăm 2 fotolii față în față, discutăm repede, plecăm. Am de lucrat la un proiect, luăm o masă mare de proiect,
înaltă, scaune, să nu ne doară spatele și facem proiectul respectiv acolo. Și din studiile noastre și din analizele post-modificare de birouri se vede că e o îmbunătățire a percepției asupra biroului respectiv. La întrebarea, ai recomanda biroul tău altor persoane, crește foarte mult acest indicator. Se numește Net Promoter Score, la fel nu pot să-l traduc, merge de la minus 100 la plus 100 și în general le găsim pe la minus 30, minus 20 și le ducem în zona de plus. Asta e foarte mișto. Asta înseamnă că intrați într-un spațiu, îl regândiți după ce vă sfătuiți Cu concursul... cu toată lumea. Da. În ideea în care suntem lăsați să facem lucrul ăsta. Noi ne bucurăm de fiecare dată, ne place, mie personal îmi place această democrație. Există și companii care sunt mai limitative în ceea ce îi întreabă pe oameni ca să afle răspuns, dar această dezbatere despre cum ar trebui să arate biroul, din punctul nostru de vedere, trebuie purtată de fiecare dată. Chiar dacă vine cu bune și rele, cu orgolii rănite sau cu alte lucruri, pentru următorii 5 ani să alegi un birou, să știi exact ce spații îți trebuie, câți metri pătrați, unde să fie și așa mai departe, mi se pare critic pentru fericirea și până la urmă productivitatea oamenilor care lucrează acolo. Momentul ăsta vă inspiră teamă pentru viitorul biroului? Simțiți că se schimbă ceva fundamental sau, cum răspundem la întrebarea, ce se întâmplă mai mult, se pierde sau se câștigă acum, din punctul vostru de vedere? Dacă mai trebuie birou, practic. Da, mai e nevoie? Mai e nevoie de birou, da. Vedem așa. Este firesc cumva ce se întâmplă. A fost acest exercițiu în pandemie în care ți-ai dat seama că lucrezi foarte bine și de acasă. Ai câștigat o libertate nouă să stai acasă. Bun, asta a adus digitalizarea, da? Bun. Cu siguranță. E inamicul vostru digitalizarea? Nu e inamicul nimănui, adică... Ați luat-o personal? Niciodată. Noi activăm într-o piață de birou. În general, cred că vorbesc pentru Colliers în sine. Da. În Colliers au venit niște oameni cu un set de skill-uri. Dacă mâine real estate-ul nu mai există, toți oamenii din Colliers vor putea să facă, nu știu, să scrie cod, suntem foarte versatili așa din... Ăsta e mindset-ul, asta e cultura, ne adaptăm, întotdeauna învățăm, citim și nu ne e teamă. Adică dacă chiar nu mai este nevoie de real estate, putem să ne adaptăm frumos, zic eu. Dar până una alta este nevoie de real estate și spun și de ce. O proporție bună de lucru, din câte am văzut la fiecare companie, este cam 2 zile, cam asta aleg, să aibă 2 zile de acasă și 3 zile la birou. Lucrând foarte mult de acasă se cam diluează cultura și atașamentul față de ceilalți colegi și comunicarea. Deci nu poți să replici totul pe online și pe Teams și pe Zoom. Sunt niște lucruri, trebuie să vii la birou, să respiri cultura companiei tale. Probabil că noțiunea de echipă nu e una neapărat virtuală. Da, o echipă de ecrane e un pic diferită de o echipă de oameni care stau în jurul unei mese cool cu niște cafele și fac sesiune de idei, ca să zic așa. Deci, până la urmă, tot de la nevoile primare ale ființei umane, care înseamnă interacțiune și siguranță și feedback, lucruri de care avem nevoie tot timpul. Putem să nu fie în fiecare zi, dar nu putem să nu fie deloc. Și cred că trebuie să fie majoritar. De aia, ca să răspund la întrebare, este nevoie în continuare de birouri. Există multe companii care se gândesc că au ceva mai multe birouri decât le-ar trebui în momentul de față. Este posibil ca 2 ani de zile să iasă la iveală mai multe spații de birouri care nu mai sunt neapărat necesare, însă cred că e un climat de business bun în acest moment în România și că alte companii care probabil nu sunt încă prezente aici sau companiile prezente care vor primi mai multe proiecte și vor angaja mai mulți oameni, vor umple aceste spații de birouri, astfel încât pe termen mediu, pe termen scurt cred că e un pic de pârtie, să-i spun așa, pe termen mediu n-am aproape niciun dubiu, presupunând că se păstrează condițiile câștigate recent
Da. respectiv stabilitate fiscală, financiară, justiția să fie acolo unde trebuie să fie, ca să încurajeze acele fonduri europene multe la care avem dreptul să fie efectiv investite și de acolo cred că va veni atât de mult business încât trebuie construite alte birouri. Ah, Nu le-aș face speculativ mai astăzi, departe, da. însă cam așa cred. Se va micșora proporția în care vii la birou, dar vor fi mult mai multe companii și probabil mai mari. Cum arată războiul etern între proprietari și chiriași? Cum, în perspectiva asta? Cine câștigă, cine pierde, cine ține scorul? Nu știu dacă e un câștigător definit. Cred că cine câștigă în perioada asta este acel chiriaș căruia îi se apropie contractul de finalizare și care are puterea să aleagă altceva. Acel chiriaș care tocmai a semnat, s-a consolidat poate din mai multe clădiri, a adus și echipa de acolo și echipa de acolo și a făcut, s-a consolidat și a mai luat și un spațiu de tampon pentru angajări ulterioare și a făcut asta în, nu știu, noiembrie 2019, mai are 6 ani de contract, 5 ani de contract înainte. Cine pare rău pentru Este el, un contract transmitem greu, și pe această adică cale, da. așa cum sunt făcute pentru finanțarea bancară, proiectele imobiliare noi, nu prea poți să pleci din contractele alea cum îți dorești. La fel, proprietarul îți pune la dispoziție spațiul respectiv și toate măsurile de siguranță pe care are datorirea să le pună. Da. Faptul că alegi pentru siguranță să nu vii la birou, e alegerea ta ca și companie. Ei își fac datoria. Cu asta se justifică prin aceea că nu pot să ofere discounturi peste discounturi și, eu știu, trebuie să ducă, din chiriile respective ale contractelor proaspăt semnate, trebuie să ducă rata la bancă. Ți-am zis de această categorie care poate totuși să negocieze ceva. La expirarea contractului, pentru că multă lume își face necesarul de spațiu și pune alt spațiu pe piață care nu mai trebuie, acel spațiu se dă mai ieftin decât știam noi înainte. Și atunci, într-adevăr, acele negocieri duc prețurile într-o zonă mai care face ca chiriașul să câștige pe termen, cum spuneam, scurt-mediu, poate beneficia de niște deal-uri foarte ok. Afaceri. Hai să vedem să încheiem cu o poveste frumoasă. Momentul în care ai făcut un client fericit. Îmi place să cred că mulți dintre clienții noștri, după experiență, pleacă de la masă foarte fericiți. Ne sună, ne invită la petreceri. Pe mine m-au luat într-un team building odată, pur și simplu au zis, mai sunt niște locuri și vrem să vin neapărat. A fost foarte drăguț, foarte drăguț. Un exemplu puternic, să spun așa, de client fericit la modul măsurabil. Da. Și e o statistică venită din partea clientului, n-am făcut noi calculul respectiv. Au venit și ne-au spus, dragă Colliers, prin serviciul vostru am redus durata de transport pe întreaga companie cu 9 ani de zile. Atenție, cum se calculează cei 9 ani? Pentru că am făcut un studiu și majoritatea angajaților stăteau undeva în zona asta, militar, drumul Taberei și așa mai departe. Dar în situația veche, călătoreau tot Bucureștiul către zona de nord, unde aveau atunci birourile. Practic, oamenii ăștia dintr-o dată n-au mai trebuit să călătorească tot Bucureștiul. Am ales o locație exact în funcție de doleanțele majorității. Da. Dintr-o dată, fiecare, în loc să facă o oră și jumătate, a început să facă 30 de minute, da? Și ora aceea adunată de la fiecare angajat, ori numărul de angajați, ori perioada pe care urma să stea, da, 5-6 ani de zile, dădeau acest 9 ani, care este impresionant. Adică foarte impresionant. Și e timp pe care oamenii ăia pot să-l folosească la altceva. Pot să stea cu copiii, pot să-și ducă la grădiniță, pot să citească, pot să-și, nu știu, asta e vestea bună, știi, că atunci când vorbești de Office 360, implică și oamenii și viețile lor, nu numai ce li se întâmplă la birou. Și felicitări, Lucian, e un lucru bun. Foarte mult.
sunteți niște oameni buni. Mulțumim că ne-ați dat ocazia să povestim despre birouri, nu numai celor care știu deja birouri. Da. Mie mi se pare frumoasă partea asta. Și îți mulțumesc și țin pumnii să faceți cât mai mulți clienți fericiți. Și noi vă mulțumim vouă că ați stat alături de noi și sper că vi s-a părut important și mai ales util ce ați aflat. Dați subscribe, știți ce trebuie să faceți. Nu vă mai învăț eu, așa că ne vedem în următorul episod, dacă rămâneți alături de noi și vorbim din nou despre Colliers și viitorul biroului. Ciao!